Profitul. Scopul oricărei firme este de a obține profit. Și cea mai simplă definiție a profitului este aceea că el reprezintă diferența dintre încasările totale și cheltuielile totale. O altă definiție similară acesteia este că profitul este excedentul încasărilor realizate peste costurile de fabricație și distribuție, așa cum găsiți de pildă în manualul vostru, ca definiție. Formula profitului este PR egal cu CA minus CT, unde PR este profitul, CA reprezintă încasările totale, iar CT este costul total sau cheltuielile totale. Încasările totale ale unei firme se mai numesc și cifră de afaceri a firmei și se calculează înmulțind nivelul producției cu prețul unitar al unui produs. Adică CA egal cu Q înmulțit cu P indice U, unde CA este cifra de afaceri sau încasările totale, Q este nivelul producției, iar P indice U este prețul unitar al unui produs. Putem construi un exemplu foarte simplu pentru a explica ce am spus mai înainte. Astfel, de pildă, luăm o covrigărie care produce într-o lună 3500 de covrigi, pe care îi vinde la un preț unitar de 2 lei covrigul. Totodată, această covrigărie are costuri totale pe lună de 6.000 de lei. Calculăm profitul și cifra de afaceri. În primul rând, cifra de afaceri este produs dintre producție, dintre cei 3500 de covrigi pe care îi mulțim cu prețul unitar de 2 lei și obținem 7000 lei cifra de afaceri și din această cifră de afaceri scădem costul total de 6000 de lei și obținem profitul, adică 7000 minus 6000 egal cu 1000 de lei. Dar ceea ce am obținut este profitul brut. Profitul net se obține după ce firma plătește impozitul pe profit. Impozitul pe profit este stabilit de codul fiscal, iar în România în prezent este de 16%. Astfel că avem formulă profit net este diferența dintre profitul brut și impozit. Astfel că în cazul exemplului pe care l-am dat anterior, impozitul este calculat ca profit brut înmulțit cu 16%, adică 1000 de lei înmulțit cu 16%, 160 de lei, acesta este impozitul, iar profitul net se obține scăzând din profitul brut 1000 de lei pe cei 160 de lei impozit. Astfel că obținem profitul net de 840 de lei.
mai introducem o noțiune și anume pragul de rentabilitate. Acesta fiind volumul producției pentru care nu se înregistrează nici pierderi, nici profit. Sau, cu alte cuvinte, profitul în acest caz este 0. Profitul este 0 pentru că încasările sunt egale cu costurile, adică cifra de afaceri egală cu costul total. Sau că prețul unitar al unui produs este egal cu costul total mediu. Funcțiile profitului. În primul rând, profitul îi motivează pe proprietarii de capital să-și utilizeze capitalul în activități antreprenoriale. Dacă prima funcție este cea legată de motivare, da? A doua funcție este cea legată de incitare la creșterea eficienței, adică, cu alte cuvinte, întreprinzătorul sau antreprenorul este provocat, este incitat să devină mai bun, să fie mai eficient, astfel încât să-și crească profitul. O a treia funcție este că constă în faptul că odată dobândit, odată câștigat, profitul reprezintă sursă de finanțare pentru alte activități sau chiar sursă de autofinanțare. Ratele profitului. Ratele profitului se calculează după mai multe metode. Astfel, există următoarele modalități de calcul. În primul rând, se calculează rata profitului la capitalul tehnic folosit. Iar această rată reprezintă raportul dintre profit și capitalul tehnic utilizat înmulțit cu 100. Mai calculăm și rata profitului la încasările totale sau la cifra de afaceri. Aceasta fiind raportul dintre profit și cifra de afaceri înmulțit cu 100. Și cea mai importantă rată pe care o calculăm este rata rentabilității. Aceasta fiind raportul dintre profit și costul total înmulțit cu 100. Să vedem mai departe care sunt factorii de care depinde profitul. Astfel, profitul se află în relație negativă cu nivelul costului unitar. Profitul se află în relație pozitivă cu nivelul producției, cu prețul unitar și cu viteza de rotație a capitalului. Tipuri de profit. Profitul poate fi: în primul rând, există profit obișnuit, adică
cel suficient pentru antreprenor pentru a-și menține activitatea. Pe lângă profitul obișnuit, există și profit de monopol sau profit pur. Acesta este obținut doar de anumite firme care își folosesc sau utilizează poziția de monopol într-o concurență imperfectă pentru a impune niște prețuri mai mari decât cele firești, astfel încât obțin un profit mai mare. Însă nu toate firmele bineînțeles, nu pot să obțină profit de monopol, numărul acestora fiind extrem de redus. În afară de profitul obișnuit și cel de monopol, mai există și profit legitim, ce recompensează întreprinzătorul pentru contribuția sa la activitatea economică. Totodată există și profit nelegitim sau nemeritat când se fac economii nejustificate. Adică, de pildă, când se folosesc materii prime de o calitate mai proastă, când se poluează mediul înconjurător, când sunt anumite câștiguri suplimentare provocate de inflație. În toate aceste cazuri vorbim de un profit nelegitim.